S-a sorbit și a face un ochi pentru că vreau să vă spun că ne jucăm un V1 și da, hai să începem. Stai să stau pe aici. Bă, Dragoș a câștigat. Stai. Meciul anterior. Bă, dar nu vine nimeni la un V1. Stai, că ziceți, eu stau aici să aștept un V1. Stai. Aștept. Nu văd. Aștept 1 versus 1. Ce fac ăștia? Aici? Ce fac? Bă, dar ce fac ăștia aici? Să-și înșanteze lucrurile care nu sunt posibile de făcut. My God. Jungle, Alex Dizon a câștigat arena. A câștigat pe mapa Jungle. A câștigat, tare. Am încercat să facem un V1, dar nimeni nu vrea pe un V1 pentru că ai... Atât. Aștept. Aștept să fac. Papai. Oh! Mai trebuia 2 săbii ca să mă bată. 2 săbii mai trebuie. Ia. Deci 2 săbii mai trebuie ca să mă bată. Ah, hai. Dacă Alex a vrut, Alex a ales, ce să zicem. Hai să ne batem cu Alex. Că ăsta e 1v1, bă. Nu-i testat cu minte. Ăsta e 1v1. Bun, constructor. Bogadan. Constructor, bă, ăla are hack. Ăla are hack, sigur. Are hack. Hack are ăla. 100% are hack. Da, ba nu, n-are hack, glumeam. Stai, că pe prost merge. Stai că-mi dau de picioare. Pe aia să-mi facă pe mine hacker și-i dau eu degeaba. Bun. Pe 3 meciuri am câștigat. Dar nu vreau nici un minut durează. Intra ori cu Dragozin, ori cu Mazalin, ori cu... Stai să mă cu pâine. Ca să nu mi se mai facă iară foame. Și hai să ne batem. Ca să nu mor de foame. Stai! Încerc să-i dau 2 săbii, dar nu n-am mai putut. 2 am pe genul. Am zis. Am intrat cu speeding. David, ați curios cum se bate el cu mine, că ăsta e 1v1, nu e să văd cine comportă, că cine e cel mai rău, că ăla câștigă. Nu. Gata, 1v1. Uite și tu cum ține Budalin sabil, nu mă joc cu el. Că el ține sabia, zici că are chilaura, nu știu cum ține el sabia. Hai să intrăm pe arena. Bun. Am zis, dacă tot facem nu facem și Skywars. Dar tot o să zicem un episod de Skywars. Aici facem și 1 versus 1, dar noi stăm
Și o să câștigăm. Eu o să câștig degeaba. Ce să zic? Stai, jocul a început. Succes. Bă, da, știi ce? Într-o zi îmi dădu full diamond, armură. Eram full diamond. Aici. Stai că mai bun sabie, pentru că da, mai repede decât cu toporul. Toporul ia mai mult damage, doar că dai mai încet. Dar luăm pe ăla pentru că e mai bun. Hai cu sabie de... Bă, da, asta de ferm e mai bun decât goldul. Goldul e ca și lemnul. Dacă are arc, ce să zicem. Poate n-are arc și mă las pe mine să... Poate n-are arc, am zis. Nu poate are. Lasă-mă, îl duc pe aici, poate mă bat cu unul din ei. Stai. Bă, de asta n-are nimic pe el. Fugi, bă, că ăsta are fly. Clar. Alex are fly. Normal. Și pe mine. Bă, da, Alex are fly. Nu-i corect. Nu-i corect că ăl are fly. Oh my god. Iar hacker, ce să faci? Ce să faci dacă ea hacker? A to cu Alex joc, ia. Scoate hack-ul. Alex, ai fly. Vezi că e filmare. Vezi că e filmare. O bag pe YouTube. Bun. Ca să jucăm și noi corect. Că am săturat să mai găsesc secări. Nu mă refer că m-am săturat, dar să ne jucăm și noi corect, să câștigăm și noi un match. Nu așa hack. Chilaură că... Vreau să vă spun că nu trebuie să luați numai sub de lemn. Că vreau să vă spun că tânăcopul de diamond e mai bun decât sabia de lemn. Contează că și așa. Sunt curios dacă scoate fly-ul, că i-am spus. Sunt curios. Că el are numai casca de... Dar lasă-mă în pace, că eu îl bat pe Alex, care fly. Hack de fly. Doamne ajută, pentru că eu am avut arc. De-aia l-ai pătut, că aveam arc. Bă! Dă din blocuri. Dă! Bă! Bă, ăsta are hack. Ăsta are hack. Bă, văzuși? Filmez. Bă, dar asta dă de blocuri. Ai Chilaura, sigur. 100% are Chilaura. Chilaura. Bă, văzuși? Bă, văzuși? Chilaura. Chilaura, bă. Chilaura. Chilaura, what the fuck? Cine ia chilaurile ăștia? Ăștia 100% Chilaura. Vreau să pun sabie pe primul. Da. Stai că și așa. Bă, văzuși? Bă, văzuși? Nu am văzuși? Sigur că jos. Bă, ați văzut?
Stai să scriu Alex. Filmez. Păi eu scrieram în chat. Eram în chat, era... Trebuie să pun acolo pe insulă blocuri ca să pot să scriu ceva în chat. Bă, dar am intrat cu Marena Proză. Știu el. Facem timp. După hack. Dar să nu le luăm fly, că... Păi trebuie să facem timp ca să-l ajutăm să câștige. Dar dacă mi-ar da... Ai, bun. Hop. Eu te ajut cu fly. Adică pun blocul și dacă e nevoie te ajut cu bătaia. What the fuck? Asta n-are. Stai. Stai! Bă! Stai! Stai că te bat acum. Oh, bun. What the fuck? Am 16 ouă. Stai să pun armura pe mine. Curios, poate mă ajuți tu pe mine să... Deci, poate eu te ajut pe tine să câștigi, că... Pe mine mă ajut, nu, că tot tu nu ești prieten al meu. Dacă ești tu unul care... Asta, că eram și noi prieteni, că în realitate atunci aș vrea cu tine să nu iei fly, că li se pățea la unul că era să-l baneze. Dar poate vine cu bătaia la mine. Ți-am scris că filmez ca să nu mai iei fly. Cred că Târnăcopul e mai bun ca toporul. Sigur. Nu știu care e mai bun. Târnăcop de... Bă! Iară! Bă, dai, uite și tu! Stai, ăsta să vină, că-l iert. Îl iert mai bine decât pe Alex. Bă, da... Mă! Dar ce să fac dacă... Ia, și Alex dă de peste blocul. What the fuck? Și unde s-a dus Alex, nu știu. Unde e Alex? Cred că s-a dus în centru să... Cred că are hack în unii ei. Cred că are hack, n-are acum altceva. Toate terenele sunt ocupate. Hai să intrăm aici, că mai bună. Vreau să vă spun că asta se mișcă foarte, joc foarte prost așa cu focul mic. Și n-am cum să o schimb, că dacă aș avea să pot schimba, ca să vă spun că eu când am intrat al 5-lea am dădut full diamond. Și colegul de insulă avea și cască de diamond, așa cum ce ne-am făcut full diamond. Și sabie de diamond. Și eu scris în comentarii că full diamond. Full diamond. Aici vreau să vă spun că trebuie să ai noroc ca să poți să
Ai full diamond. Stai. Bun. Trebuie copul de diamond să-l bat pentru că... Așa. Câteodată îmi mai dă noroc să iau sabie de diamond că... E cam bine să ai armură dacă e slab la PvP. E cam bine să ai armură. Bă, da. Oh my god. Ăsta are... 15 pantaloni și mai bune ca ale mele, dar... Oh, oh, are fly! Are fly! Bă, dar are fly! Mo! Fly? Curios! Dacă s-ar juca și măcar normal. Eu cred. A început să... Bă, da, sigur a vrut să fly, că eu am... Are cască și chestplate. Și atât. Eu aveam un chestplate de... Ăsta și un pantalon și... Acela avea fly și armură mai bună ca mine. Că eu am fovul prost. Și dacă și aveți un fov mai bun... Că știu cum mă mișc. Deci joc prost pentru că n-am fovul mai bun. Nu mă obișnuit așa. Nu joc așa. Bogdan îl cheamă, nu Bogdan. Pe constructorul ăla de pe server, să știți că îl cheamă Bogdan, nu Bogdan. În joc, pe server. Atâta, un botoș de diamond și chestplate de iron. Oh. Și ca și cască de diamond și chestplate. Hai să mergem la el să... Tu ești obișnuit! Oh my god, dar tot mă bate! Deci nu înțeleg de ce am fovul prost. Că dacă aș avea și un fov mai bun, toți ne-ar bate mai bine. Că și eu m-aș bate mai bine așa. Deci eu n-am fovul mai bun, uite. Uite și tu. Ui, n-am fov aici. Că dacă aș avea fov, aș juca mai bine. Dacă aș da fovul mai mare. Că știi ce, și acela, cum spune, tipul ăla X Dark, a vrut să fovul mai mic. Și acum n-o da reset la ăsta și gata. Trebuie să meargă fovul de la început. Și foarte greu. Oh, Doamne. Din cauza asta joc prost. Că dacă ar exista fov, tot ne-ar juca mai bine dacă ne-ar da fovul așa. Dar dacă ai fovul așa cum e acum, tu uite și tu, imaginează că camera se mișcă foarte greu și din cauza asta tot trebuie să mă bată. Eu nu știu ce fov au ei, că poate și ei au așa ca... Stai, așa. Chestplay normal. Și o să spună mie pe aceea ghișe n-are lectura tot chestplay. Așa zicea lectura. O punem normal pe cea de la... Oh, ultra, Sebiro! Ultra! Stai, o să punem pe cea de la... Ultra! Vrea să mă invite pe insulă și de-aia dă săgeți. Vreau săgeți, stai. Eu i-am aruncat atunci la 1v1 mâncarea ca să... Bă, dar Sebiro vrea să mă invite pe insulă și de-aia îmi dă două săgeți. Stai, că să văd. Bă, dar eu am măcar
ouă. Nu ar ca tine. Eu măcar am ouă și te miez mai bine cu ouăle decât cu arcul tău, cu tot. Stai puțin că vin eu așa. Ce miroase insula? Urât insula asta. Unde-i? Bă, vine cu sabie de diamond și mă bate. Doamne, dar ce ușor e. Să te bat așa că el la început ne bătu cu pumnul și acum are hack, sigur. N-are hack, să știți, n-avea hack, dar am glumit. Deci nu e serios, e mișto ce-am zis. YouTube! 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 Constructorul Bogdan! Ce face Bogdan? Construiește acest server. Bogdan! Uite, constructor. Constructor, ce mai drăguț e. Să-ți ție constructor, stai. Ultra raw, cu sevi. Tu, fără timp! Și acela ori admin sau ceva genul. Fără timp! Bun. Da, mă, bătaie. Am DPC, dar vreau să facem un V1. Hai, te rog, du-mă la un. Unde-i Max? Max! Bun, cam asta a fost, pa.